Bună tuturor și bine ați venit din nou în bucătăria mea, Bucătărește cu Rodica. Astăzi voi face un tort rece zebră din ciocolată și iaurt. Pentru asta avem nevoie de 16 grame de gelatină, care o vom împărți în două, după care vom turna 50 de ml de apă rece și le vom lăsa să se hidrateze. Le vom da deoparte, după care vom avea nevoie de 100 de grame de ciocolată și 70 de ml de frișcă lichidă. O vom da la microundă să se topească bine ciocolata. Pentru partea cea albă avem nevoie de 200 de grame de iaurt natural. Între timp vom bate 400 de ml de frișcă cu 100 grame de zahăr praf. Acum vom da gelatina la cuptorul cu microunde pentru 15 secunde, să se dizolve bine gelatina. După care, o parte o vom adăuga în iaurt, iar cealaltă parte o vom adăuga în compoziția de ciocolată și vom amesteca bine să se integreze bine. Iar acum vom adăuga jumătate din frișcă în compoziția de iaurt și cealaltă jumătate în compoziția de ciocolată și vom amesteca bine. Eu am făcut un glat de ciocolată, dar voi, dacă vreți și preferați, puteți să faceți un glat de biscuiți și unt. Rețeta glatului o voi lăsa în căsuța cu informații. Acum vom începe să facem tortulețul. Vom pune o lingură de compoziție albă și unul de ciocolată și tot așa. Vom lovi puțin tava să se așeze bine compoziția. O vom decora cu ciocolată sau se poate lăsa și simplă, după care o vom da la frigider pentru aproximativ o oră. Eu am decorat-o cu ciocolată albă și ciocolată neagră. Și gata rețeta. E o rețetă simplă și foarte delicioasă. Sper că v-a plăcut rețeta. Dacă da, dați-mi un like și înscrieți-vă la canalul meu. Pa, pa!